Salut, prieteni! Acum o să iasă doamna Elena Udrea. Ia uitați-o aici. A ieșit din proces. Până când îi vine așa, doamna Udrea, până când ajungeți ca să ați un interviu, vreau să vă ofer statuie. Un Oscar pentru cel mai borfaș politician. Haideți, vă rog frumos, vă rog, ia, să vedem ce va declara doamna Udrea. Până când vine colegul, vreau să vă ofer că faceți parte din acest film Cum să furi România fără să plătești. Rolul principal. Uitați aici, Elena Udrea. Ce spuneți? Cum v-ar sta? Doamna Udrea, cu Oscarul. Da, m-auziți? Da, eu vă aud. Luați Oscarul, doamna Udrea. Auziți? Să vadă. Imediat până să... Frumos, doamnă, arătați cu Oscarul. Gata? Haideți că acum se iau interviuri de la televiziune. Da, v-am respectat, vă rugăm să ne respectați și dumneavoastră. Să respectăm televiziunile, eu nu respect toate. Așa că nu-mi cere așa ceva mie, da? Ca să respect televiziunile, nu. Oamenii, da, dar nu televiziune. Vă întreabă dacă Delia auziți, nu astăzi, vă dau o casă. Stați așa că vă aude acum imediat, erau căștile la mine. I-a venit autoturismul, doamne Udrea. Stați că acum se pregătesc pentru. Doamna Udrea, ce spuneți? Că foarte mult... Domnul avocat, atunci dacă trebuie să zic eu de ceva, nu mai. Acordul avocatului, păi da. Numai cu acordul lui. A, uitați. Vedeți? Încă fericită că este în libertate. Pentru cât a furat, este fericită pentru că e în libertate. Cât timp vom vedea? Pentru cât timp? Doamna Udrea, cea care este foarte supărată că Traian Băsescu, care a făcut-o mare, care a făcut-o milionară, a devenit mic. Traian Băsescu a devenit mic astăzi. Colegul de sifoneală cu Dan Voiculescu. Traian Băsescu, Dan Voiculescu. Doi sifonari. Nu-i așa, doamna Udrea? Traian Băsescu, sifonar. Ce să facem? Ia, să vedem ce declară, ce spune în apărarea dânsei. Că dânsa este cinstită, onestă, un politician cel mai onest. Da, Paula. Ia uite, vă mai arătat pe mine în live, văd un pic ești, bă. Nu ești, mă, uite-te că nu ești, bă, nu vezi, mă. Da, de probă. Da, eu intru în direct. Te rog eu frumos, acum du-te acolo, filmează ce vrei tu. Ați văzut, domni, ce bun. Te rog eu frumos, du-te acolo când intru în direct. Perfect, da. Și că să luați dumneavoastră microfonul. Da. Da, hai, Delia, vină aici în spatele meu. Microfonul? Cum ați luat șpaga. Deci dacă scoți un cuvânt, jur că îți dau peste ăla. Filmez, dar dacă scoți un cuvânt, îți dau peste ăla, jur. Lasă-mă, mă, în pace, ești nebun. Aici așteptăm să intre în direct la realitatea, să vedem ce va declara doamna Udrea, celebra politician Udrea, cea care a fost făcută mare de Traian Băsescu, că a fost șef de cabinet la primăria capitalei, după aceea șef de cabinet la președinție. Politician. Cred că în momentul acesta
de anumite drepturi pe care ei le au, nu doar favoarea lor, ci drepturi pe care ei le au și pe care statul se protejează. Am văzut că și să protejezi postul ședinte care este de drepturi de informație, o informație atât de importantă pentru țara asta, pentru Europa, pentru NATO, și vedem cât de relevant este acum. Acum îl apără pe fostul președinte Traian Băsescu, că el este o instituție. Legea este pentru toți sau nu? Informația atât de importantă, sunt pe singur pe stradă și riști ca aceste informații să ajungă acolo unde nu trebuie, înseamnă irresponsabilitate din partea celor care contribuie statul român. Haideți să închei aici, că nu vreau să o aud când minte. Că minte așa de mult, că vine iarna.